În multe culturi, șarpele este un simbol al transformării și schimbării. Dacă visezi un șarpe, poate însemna că treci printr-o perioadă de reînnoire personală sau că urmează schimbări importante în viața ta. Precum șarpele care năpârlește, la fel și tu lași în urmă ceva vechi pentru a îmbrățișa noul. Pe de altă parte, șerpii pot simboliza fricile sau anxietățile noastre adânc ascunse. Dacă simți teamă în vis, acest lucru ar putea reflecta tensiuni sau îngrijorări din viața ta pe care nu le-ai confruntat complet. Este important să-ți analizezi stările emoționale din vis pentru a înțelege mai bine acest mesaj. În unele tradiții, șarpele este asociat cu trădarea sau pericolul. Un astfel de vis poate semnala că trebuie să fii atent la cineva din jurul tău sau la o situație care ar putea ascunde intenții neprietenoase. Asigură-te că ești precaut în relațiile tale. Conform teoriilor lui Freud, șarpele poate fi văzut ca un simbol al dorințelor ascunse sau al aspectelor legate de sexualitate. Dacă visul cu un șarpe ți-a provocat sentimente ciudate sau confuze, acest lucru ar putea reflecta dorințe pe care le-ai reprimat. Visele cu șerpii pot fi complexe și semnificative, dar depind întotdeauna de emoțiile și experiențele tale personale.